Salut băieții, ce faceți nebunilor? Salutare, forță frate! Ce faceți nebunilor? Iată că este 4 iulie în curând, ziua națională a Americii, așa că vom juca și noi cu skin-ul ăsta, care este deja, este pe shop, dar eu îl am deja și voi juca cu el. Tudore, Alex, Costache, Andrei, Mario Simplu, AM Zeus, GRM1, Bădulescu, Andrei Gabriel. Ce faceți băieți? Onea Darius. Stați un mic băieții să postez și eu pe Facebook. Ce mai ceți băieți? Totul bine? Care este treaba? Alrighty. Ok, nebunurilor care sunt. Băi, merge, au reglat ăștia cu Instagram-ul, oare? Oare au reglat Instagram-ul? Ia să facem noi Insta Stories de care au reglat. Salutare prieteni, vă aștept pe live. Veniți pe live, căutați Ștefan Reman pe YouTube și veniți pe live. Sunt live acum cu Fortnite. Vă aștept. Stai că nu-mi place. Salutare! Veniți pe live, frate! Căutați pe YouTube Ștefan Reman și veniți pe live. Așa, băieții. 7 persoane vor să se înscrie aici pe Fortnite România. Băi, băgați-vă și voi pe Fortnite România, da? Cine care vă interesează Fortnite-ul? Avem un forum cu Fortnite. Da? De cafelul. Uite, frate, băgați-vă și voi pe Facebook. Fortnite. Nu mai mă sună Andrei Torbare, care ești. La ce mă sună? Andrei, ești pe live? La ce sun nebunule?
Așa, salutări tuturor de pe chat, Meatdog, Truță Daniel, Best Andrew, Ceaușu Vlad, Forțini, Secret Edward, mulțumesc Ceaușu Vlad pentru susținere. Gaming with Călin, pardon, Radu Sebi, Sorin, ceva Sorine, mafia grea, să moară dacă nu a venit mafia. Dați-vă la o parte, mafia grea pe chat, nu o dai. Oh, Ruddy Booty. Băi, cred că nu, zilele mele sunt cam numărate pe YouTube din nou. O iau razna din nou. Hai să jucăm niște Fortnite de calitate în seara asta, să facem niște kill-uri frumoase. Niște win-uri frumoase. Dani Zaharia, mulțumesc frumos. Sky. Nu neapărat Sky, nu e adevărat. Nu din cauza la inactivitate ai persoane puține pe live. Că sunt activ acum de vreo... Am fost activ în ultimul timp o grămadă, nu e problemă. Mulțumesc, Kai! Forțini! Stai că am schimbat eu aici. What the fuck, man? Ce ziceți, băieții? Bratule, ce faci, frate? Bratule, când ai timp, fratele meu? Când ai tu timp? Poate fi și o lună. Când ai tu timp? Termină și mie alea, lista aia de ți-am dat pentru Twitch. Te rog frumos, când ai tu timp? Și îmi spui cât face, cu tare. Că vreau să îmi pregătești și Twitch-ul, că cred că până la urmă tot pe Twitch ajung, îți dai seama. Nu știu care e treaba cu YouTube-ul. Și chiar dacă e, oricum vreau să fac și canalul ăla să arate mișto. Când poți tu? Știu că ți-am dat o listă mai mare așa. Giovanni! Tă moară tanțita! Ok. Nu, mă cheamă King Viking OG pe Twitch. King Viking OG. Scris legat. Iată că am găsit și un shotgun-escu. Ce face Cova? Bratule, totul bine? Sunteți bine, băieți? Băgați un like. Lasă-i, frate, cu like. Să bage dacă vor like. Fără să le cerem noi. Ștefan Anisi. Toboșaru, salut Toboșaru. Ce zici, frate? Mulțumesc pentru abonare. Cred că avem un bowler aici. Uite-l.
Hai, frate, fiți ar tactical-ul mătii! Avea și ar... Fuck, man. Hai că am mai dat și pe lângă 2, dar i-am dat 4 direct în el. Fuck. Hai că ai dat damage dacă e. Stai, frate. Așa, crouch target, reload, use, Gata, frate. Gata, frățichii. 3 DP Venom. Nu joc. Joc solo. Salut, Denis. Ce faci, frate? Ce mănânci acolo? Uite, aveau niște de-astea. Vi-l dau vouă pe ăsta. Pria! Ei, salut! Ce ești, bebișor? Treabă. Mulțumesc frumos. Dați-mi voi ad, dăm tu ad, o dai cu Răzvi. Dăm tu ad și îți dau accept. N-am nevoie de moderator, Liviu, nu vreau să adun 1000. Adică nu e vreo regulă, dacă stai pe canal 2 ani primești mod. Când nu mai am, aleg eu dintre voi. Când nu mai am mod, mai dau mod la cineva. Uite, lui Alex 2K i-am dat că nu mai aveam seara mod și a fost bine, că într-o seară era singurul moderator de pe chat. Înțeleg ce spui de acolo, dar nu mai am nevoie acum. Vă accept cerere la toți la prietenie, sigur. Andrei 07 Chamber, uite, e al doilea meci ăsta, n-ai pierdut mare lucru. Sunt mulți, uite, Black Tigerman, ce zici, faci? Vlad B, salut! Mamă! Băieți, l-avem pe Denis! E Denis cu mine! L-ați văzut? Cu skin-ul ăla verde! Cine știe pe chat pe Denis?
Stream sniperul number one e cu mine, să moară dacă nu e cu mine. L-am văzut. Ia uite-l. Fucking shit. Denis, mâncate ar spumili să te mănânce, Denis. Ați văzut, frate? LOL. Băi, gata, Denis, cu stream sniper, că nu e frumos. E urât. Ai văzut? L-am văzut că era lângă mine. Da, a pus el mâna. Deci Denis îmi dă de cele mai multe ori stream sniper. Ok, bradere. Nu eram pregătit, că vreau să eu dau lui Denis, dar nu eram pregătit. Hai, dați-mi stream snipe, ne vedem la Lonely Lodge, da? Hai, cam departe. Hai la Lucky Landing, băieți. Stream snipe la Lucky Landing, coborâți Lucky Landing, da? Lucky Landing, băieți, let's go! Aștept ciorbița. Oh, shit. Oh my god. Aș mânca o ciorbică, să mor dacă nu. Mamă, nici nu suntem 40 de inși. Băi, Denis, când ai stream snipe, dă și tu, bate-te cu toată lumea și ne întâlnim la final, ca băieți. Noi doi, ultimii doi. Nu așa ca țăranul vii direct pe mine. Că uite, era ieri un băiat Mario și îmi dădea stream snipe și ne întâlneam mereu la finalul meciului. Ultimii 3 era și el acolo. Odată i-am dat shot și l-a omorât inamicul, pe urmă. Deci mereu am fost, ne-am bătut, nu? La final, nu așa în prima. Asta e urât, cum așa vii din prima, e urât. Hai să mergem și noi. Bă, dar ce se întâmplă cu mouse-ul ăsta? Deci că mi-a sărit bit, e prea lent. Ciudat. Mouse sensitivity, a umblat cineva? 065, 065. Ciudat e. Mi-o fi umblat la mouse, frate. Bogdan. Din calculator, trebuie să verific după meci. Sau să verific chiar acum. Mouse. Băi, sunt pe 800. Cine mi-a umblat, frate? Băi, îmi sărus. Ba, păi da, mergeam eu. Am înțeles. Da, mi se părea de ieri, frate, ciudat ăsta, se mișca prea greu. What the fuck, eram pe 800 în loc de 1600. Că am sensibilitatea mică din joc și am pus 800, 1600 în
la mouse și aveam 800 la mouse. Cred că mi-a umblat Bogdan din greșeală. Și îmi schimbase treaba aici, de-aia jucam mai ciudat. Așa, frate. Mamă, ce tare e chestia asta! Cu artificii. Radu Seiu, mă, mai știi? Da, frate? A, nu cred că e Denis Borș. E altul, altcineva. Nu cred că este el. Mid Dog, eu sunt. Păi acum toți sunteți, ca să ziceți că sunteți voi. Toți ziceți că sunteți voi. Eu sunt. Lol. What? Câta scara? Yay! Nu pot să fac custom. Îmi trebuie 100. Mai dați și voi. Băgați codul King Viking TV dacă vreți să fac custom. Cine întreabă de custom, ar trebui să aibă codul meu ca să putem să facem custom. Îmi trebuie 100 de suporteri ca să iau cheie de custom. Băgați și voi. King Viking TV, uite, scrie aici. Am 39. Sunt la început. 39 de bucăți am. Salut, no cenzore. Ce faci, frate? Băi, mă, duc bine pe aici? Da. Ce faci, no cenzore? Salut, frate. Ia uite, mă. Băi, dar cum îl ajung pe ăsta din urmă? De ce merge mai încet ca mine? Ce mișto era dacă puteam să trag în el? Ok, mid dog. Ok, frate. Alrighty. Să moară rața. Uite câta rața aici. Da, a vrut să tragă în mine. Ce șobolan. Sabin DM, mulțumesc pentru abonare. Și bine a venit în familia vikingilor. A vrut să-mi tragă în mine, ai văzut? Șobolanul ăla. Hai că mă duc și eu la bloc acolo, la The Block. Cred. Da, hai să văd unde vine zona întâi și până. Hai, frate. Ne plimbăm cu slipstream-ul. A, suntem în zonă, am înțeles. Am înțeles. Let's go!
Haide, mai mori să-ți dăm stream snipe. Păi stai, frate, să jucăm și noi un pic. Hai să joc și eu un pic. Nebunule care este. The block. Iată că avem mulți brăduleți aici. Opa. A, ce am făcut, frate? Ok. Ce e asta? Hai că mi-a dat o armă. Ești nebun? M-a rupt. Bă, dar îmi place chestia asta. Ok. What next, please? Sal, frate. A intrat la mine pe live când eram la piscină. Gata, știu. Da, Robert. Pe Facebook, da. Stătea relaxat. Băi, găsești și un alt shotgun sau ce se întâmplă? S-a fost lootat pe aici, am înțeles. Tot sărăcirea asta. Așa, băieții. Ce se întâmplă aici? 90, 94, ce se întâmplă? De ninja, sal, frate. Ce se întâmplă cu aceste numere? Spam cu 69. Și fugit, am înțeles.
I-am dat-o la șabalan. Ok. Laura Maria, jocul la solo, Laura. Aș vrea să joc și cu abonații, dar să facem și noi custom. Dar îmi trebuie, pentru că la squad așa e aiurea, că intră prea puțini. La creativ doar 16. Și mai trebuie 60 de susținători. Mamă, fii atent acum, șmecherie. Ia fii atent. Să mă ceva în arma asta de căcat. Shotgun-ul ăsta de căcat. Oh, mersi, bebișor. Băi, pare mi-am făcut și o treabă cu rachetele, nici n-am văzut și eu. Uite, i-am dat de mișca lumea cu arma aia, dar... E bună, dar... E bună, dar nu e bună. E de căcat! E bună, dar nu e bună. E bun. Arma era... Vorba de arma era. Mulțumesc, Alex Porțini. Negresă cu... Cu ce e, baby? Cu vișine? A? Numai cu vișine? Negresă cu vișine, care dorește, care mai poftește să moară tanțe. Papaile! Nu da, ready. Am dat, frate. Ido full, dacă tu mi-aduci 10 suporteri ar fi mișto, da. Mulțumesc. Mario Nedărcu nu e bun. E ok, nu e nici rău, nici... E ok, da. Ideea că cu drum shotgun trebuie să-i dai mai multe bucăți. Că dă 50 maxim damage. Și el dacă are armură full trebuie să-i dai 4 bucăți. Și el dacă se mișcă bine și îl ratezi, el îți dă 2 ca lumea sau una cu un shotgun mai șmecher. Și 2 bucăți îți dă cu shotgunul ăla normal. Și te-a linșat, trebuie să-i dai 4. E oarecum mișto, îmi place. Cred că e mișto la înghesuială, frate. La squad, să-i prinzi pe unii pe șobolan grămadă, să le dai bam, bam, bam la toți. Lonely, haideți la Lonely. Dacă sunteți în meci cu mine, haide. Alex Danilă, mai sari, mai sărim pe geam, să moartă anțeta. Rupem geamul.
Ce v-aș vrea? Mulțumesc, Denis, ai fost mai drăguț de data asta. Chiar ai fost mai drăguț. Ok. Eu sunt, ți-am zis, Meat Dog. Păi și de ce nu mi-ai zis șobolanei de ieri, că tu ești? Că te-am și înjurat prima dată. Tu erai. Sau poate mi-ai zis, dar n-am văzut pe chat. Căutam pe cineva cu numele Denis, probabil. Da, pe urmă ai văzut că nu m-am mai enervat cu tine. Doar la început m-am supărat, dar pe urmă nu. E ok. Da, intră și tu în meci și ia-o pe partea aia altă. Și ne întâlnim la final, cum făcea Mario ieri. A zis cu Mario ne întâlneam în ultimii 3. Da. Deci cu Mario de 2 ori ne-am întâlnit ieri la ultimii 3. Ce, baby? Da, Mario, ieri. Nu știu. Da. Băi, să știi că-s mișto rău rachetele astea pentru construcții, îmi place. Da, sunt lansatoare de fireworks, de artificii și dărâmă construcțiile. Sunt mișto. Așa facem, ok, frate? Păi joci tu mai safe, da? Ca să ajungem la final. Și o dăm puternic acolo, ne batem ca șobolanii. Că așa sunt și eu pregătit, am și eu arme și material, nu așa la început când n-ai nici material, nici iaiurea. Da, men, vedem. Da, Denis. Alrighty. Oh, avem 2 bolere, ok.
Let's go, brother! De ce sunt persoane puține? Pentru că vin persoanele și văd că suntem puțini și pleacă. Let's go! Ce disperată viață ești! Du-te să te bată de aici de turbat ce ești. Cu editatul tău rapid, zici că dorm cu calculatorul sub pernă, du-te în sânge să te bat. Băi, unii sunt prea buni, frate, la Fortnite ăsta. Lasă-mă, frate, să mă joc și eu cu nubii mei. O, dracu, că abia am intrat. Mamă, ce bun este, a? Vezi că e în descriere PC-ul sau scrie semnul exclamare PC. N-ai intrat? Am înțeles. Mario X ești cam slab pentru un streamer. Eu mă joc de Caterinca Mario. Nu mă interesează să fiu... Nu mă duc la... mondiale. Și toți streamerii români sunt slabi la Fortnite, dacă vrei să mă întrebi. Dacă era vreo unul bun, era la mondiale, frate. Se bătea cu ninja, cu asta. Adică sunt foarte buni unii streameri români, dar toți suntem slabi ca România. Și știi de ce? Pentru că toți streamerii străini sunt pe amfetamine la concursul, la competiții internaționale, sunt toți pe amfetamine, bagă ca la balamuc. Documentează-te și tu. Bagă amfetamine ca să aibă reacții mai rapide ca la balamuc.
Așa că nu avem noi cum să concurăm cu ei când noi suntem curați. Românii nu bagă nimic. Și eu joc de Caterinca, nu joc ca să fiu eu vreun zeu la Fortnite. Mă doare în banană de Fortnite. Nu sunt tryharder, nu mă interesează. Costin Căriciot. Am 44 de win-uri la solo, din care 28 sezonul ăsta. Eu zic că e destul de ok pentru un streamer handicapat așa ca mine. 28 de win-uri sezonul ăsta care am jucat din an în Paște. Joc numai pe live vreo oră, două pe zi, nu mă antrenez, nu nimic. Eu cred că e blană. Alții care sunt mai buni se antrenează. Eu fără antrenament am 28 de win-uri, e blană. Am făcut și la arena 264 de puncte, așa fără antrenament, eu. Uite, cum m-ai enervat. Mario, tu-ți căciula ta, Mario. Uite, vezi, din cauza ta, Mario. Fiți ar căciula să-ți fie de râs. Așa că 28 de win-uri sezonul ăsta care am jucat în an în Paște e foarte blană. Nici nu mai este aici, Mario. A plecat, că e șobolan. Zice ceva și pleacă. Fiți ar căciula dracu zăți. Vezi? Ce ai făcut, Mario? A plecat. Dă cu o vorbă și pleacă. Stai să vorbim! Cap în gură îți dau. Dă-mă dracu, am sărit de acolo. Holy shit. Deci, fără antrenament, fără tryhard, am win-uri, mă doare la banană. The fuck you, nu man. Da, hai că vă accept acum la toți, nebunilor. 8 avem, așa. Sunt slab pentru un streamer. Mă cac pe mine pentru un streamer. Băi, ce înseamnă să fii streamer? Să ce? Sunt niște reguli să fii streamer. Mă doare la banană. Eu joc la... Nu vezi că avem 2 persoane pe live? Eu nu sunt streamer. Că dacă eram streamer aveam cel puțin 100. Eu sunt un fel de... miezul din pizdă. Sunt un fel de pielea pulii. Aoleu. Oh my god. Doamne, ia-mă de pe acest pământ, această planetă. Du-mă, mamaie, pogorăște-te din mormânt peste mine. Mulțumesc, băieți, mă bucur că vă fac să râdeți. Asta este scopul. Asta este scopul live-urilor. Să ne destindem, să râdem. Să ne căcăm pe noi. Aveți grijă cu Pampers-ul? Ce râde Andrei aici în spate, în background. Din ceruri, pogorăște-te, mamaie! Păi nu, că mamaia a murit, trebuie să se pogorască din pământ în sus. Oh, viața mea! Deci, nu știți ce ratați dacă nu veniți pe live-ul meu. E de-astea, cu muie în găoază, cu tăfăme. Ia. Nu, joc la solo, nebunule. Bogdane. Iar n-a intrat Denis. Păcat. Păcat, păcat, păcat. Cine zice așa, baby? Bibilica. Băi, pe mâine, știți cum zice Bibilica? Cine are bibilici? Știți cum face Bibilica? Păcat, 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 păcat. Uite ce să bat Sevegi, stai așa.
Let's go! Tra! Asta e că mai are niște minuni aici. Ce ai făcut, șobolane? Nu ai nevoie de antrenament ca să-l bați pe ăla, ești perfect. Mulțumesc, Bogdane. Uite dacă trage cineva cu... Eu... Dacă trage cineva cu arma, acum eu fac schema asta, fii atent. Ia atent. Gata. Evit headshot-ul. Sau stau așa, zice că sunt vreo marionetă ceva. A, salutat casa, am înțeles. Hai că sigur îl leviți. Băi, e cam cu slow motion, dar sunt compilații pe net în care cineva dansează și evită gloanțele, pe bune. Îți dai seama că e mai mult nimereal așa, dar se poate. Julie, papa bună, ce faci, frate? Septi, salut, frate! Le știu, da, frate, ai văzut? Poți să eviți gloanțele cu dansul. Băi, sunt șmechere rachetele astea împotriva build-ului, zic eu. Chiar îmi plac. Artificiile, sunt mișto. Let's go, brother! Viața mea! Oh, oh, oh.
Mare, mare, mare. Să ți-o dau la... Nu mai știu ce... Hey. Rima altceva, dar să nu fiu porc. Irafa, ce faci, frate? Forță! Day 4, mulțumesc pentru abonare și bine ai venit în familia Vikingilor Forținii, frate. Ia că se bat șobolane, ai și noi. Let's go! Nu, dai că ți-o iei, cap în gură ți-ai luat. Ce faci, frate? Șobolane! Mamă, dacă nu extermin meciul ăsta, să moară tanțeta, cap în gură le dau. A, sunt full la lemn, am înțeles. Wow, atât și legendar, am înțeles. Unde e Mario care zicea că joc slab? Care, frate? Dă foc dacă nu sunt pileșini. Când joc meciuri de-astea mai bune, nu sunt șobolanii pe live să zică bravo, Ștefane! Când joc un meci slab, e slab și a ieșit. Păi stai dracu și te uită vreo 10 meciuri și Boron face o medie. Își dă cu părerea la un singur meci, la o singură fază. Ha-ha! Ești un fel de pielea pulii. Oh, am ieșit. Stai și uită-te mai multe meciuri. Analizează. Analiza zilei. Evenimentul zilei. Haide, frate! Șarpile! Haide! Păi nu de-aia nu am oameni pe live, că zic că joc slab Fortnite, dar joc cât de cât ok, zic eu. Nu fac win-uri așa într-una ca Ninja, dar destul de entertaining. Nu e plictisitor. Hai că avem acum arme ca șmecherii. Ca vikingii aia mari. Ei. Hai, lasă-l acolo. Hai, dă-l încolo de chest, că stau să mă risc acum. Ce e ăla, frate? Dramgun? E Dramgun. Băi, cred că e mai bine iau Dramgun în locul ăsta. Așa. Că sniper am. Genial.
Genial. Și armuri. Gata. I'm set. I'm set for life. Oh, viața mea. Salut, Cezar. Ce faci, frate? Aia cu pielea. Îți place? Muzicala? Lama, frate! După ce am de toate, mai găsesc și lama. What the fuck, man? Deci dacă nu sunt înarmat până în dinți și materiale și să moară tanțetilii, dacă nu fac win, dacă nu arunc cu monitorul pe geam, ești nebun? E win, frate, haide, frate! Îl simt! Îl simt pe win! Unde? În cur! Hai, frate! Când am auzit lama, m-am gândit la piesa lui Luci. Care? Aia cu laba? Laba. Băi, ce piese poate să scoată unii oameni, frate. Nu că am ceva cu Lucy. Dar, the fuck, man. Băi, și YouTube-ul ăsta a ajuns Pornhub. What the fuck? Adică diferența între YouTube și un site de videocea nu e mare diferența acum. A, este. Sexul vinde, frate. Sexul vinde! Alrighty, booty! Ce, frate, vine aici... A, uite-l. Am înțeles. Aici vine. Let's go! Mai, frate, că a fost headshot! Lasă-mă, frate, 156! A fost headshot! Trebuia să fie kill ăsta! Mă lași! Ziceți voi, băieți, dacă n-a fost headshot, să moară tanțeta! Ce faci, frate, a fost headshot? O să las drum gun-ul totuși. A fost headshot. Headshot. Băi, măcar i-am luat armura. Dacă mai avea mini-uri, cred că are 50 acum. Ia uite-i și pe aia. Mamă. Ce bine a construit șobolanul, ați văzut? Nu și-a luat damage deloc. Bravo, frățichi. Nu știu cum a făcut de nou a luat damage. A construit, cred că nu era la înălțime și a pus scară. Bravo, frate. GG. Hai, mă duc în partea cealaltă. Îl las pe el acolo. Mai suntem 3. În afară de mine 3 bucăți. Eu mai mă plimb pe aici un pic, ca să jucăm așa mai safe, să fie win-win. Aha. Fii atent și tu ce porcărie este. E zona în valea asta aici. Pă bune.
Deci e zona aici. E pe munte la șobolanul ăla? Are zona? N-are. Ai, frate, ce bine mi-a dat-o, ce m-am ce m-am mâncat în fucking shit, man. M-am mâncat pe mine să mă bat cu șobolanul ăsta. Cu vikinga. Cu vikinga! Fuck, man. Hai să ne uităm totuși că... Hai să ține cu vikinga. Hai, vikingo. Nici nu mă supăr, că având skin-ul ăsta... Băi, pune ceva deasupra. Ceva deasupra! Șobolane, hălă! N-are material, săracul. Bate lemnul ăsta, copacul. Mamă, vikinga n-are material. N-are material, frate. Fuck. Și de ce nu mi-a luat materialul? Aveam 1.000.000 de material. Ce am făcut, frate? Deci eu aveam 2000 de meați acolo și n-a luat materialele mele. Mamă, venea zona și a fugit direct. Deci n-a luat de la... Trebuia să ia materialul meu. Aveam materiale 2000, ești nebun. Păcat. Ștefan, bă, să-mi schimb skin-ul în Ragnarok? Cum vrei tu, frate? Da, bagă-ți vikingul dacă vrei. Du-te peste ei, du-te peste ei, nu sta. Du-te peste ei, frate. Du-te la clean-up, frate. Hai, vikingo, hai, vikingo. Bagă-te la clean-up, bagă-te la clean-up. Haide, haide, haide. Fuck. Nu sparge, că nu poți să urci. Ali, shit. N-are meț. Du-te. Ăla-i. Hai, hai cu noroc acum. O împușcătură norocoasă, ceva. Du-te. Haide! Nu! A rămas închis aici. Nu, a trecut, frate. Băi, ce noroc are. Băi, are noroc cu carul. Dă-i, dă-i din are. Să moară. Tanțetili. Dă-i, frate. Nu lăsa să bea. Comentăm meciul aici intens. Hai, frate. Să moară dacă nu câștigă vikinga. Hai, vikingo, să moară tanțetili. Dă-i, dă-i! Dă cine-i dat. Dă-i! Și ăsta cât mai avea? 33, mamă, era la un hit. Un hit îi dădea și era mort și ăsta. 11 kill-uri, merita ăsta, frate, 11 kill-uri, bravo, frate. Merita cu 11 kill-uri, merita și el win-ul. Ai, frumos, bravo. E parezat! E parezat! Holy shit, man! Pilot! Fine comentez, mulțumesc, Denis. Vezi acum dacă mi-ai dat stream sniper, țin minte și cum te cheamă, ești boss. Trebuia să schimb skin-ul, că nu prea îmi place ursul ăsta. Dar e bun, uite, am jucat bine cu el. Lecții de jiu-jitsu. Pilot! Salut, Marius Fertu, ce faci, frate? Ai iconic, nu am iconic. Chiar nu l-am. Fane, salut, frate! Eu uite cum... Băi, ce frumos a ferit de gloanțe. Băi, mă lași. Bui nebunule. Ai Galaxy, am Galaxy. Galaxy îl am. Vreți să joc cu Galaxy-ul? Vreți să joc cu Galaxy skin? Da, Edi. Uite, pentru Edi joc cu Galaxy în meciul următor. Gata, frate, băgăm Galaxy.
Oh, vale, haide cu Galaxy. E, Macarată, salut, frate, respect, ce faci, frate? Acum te-am văzut, scuze. Ce zice, Macarată? Era mișto, uite, vedeți că are un backpack cu fireworks ăsta, cu artificii. Ar fi mișto să scot din pălărie să le dau. Blana, areu. Mamă, sniper, direct. Băi, hai că e lootul bun. Ce avem aici? Un SMG bun. Blană. Blană de raton. Blană de raton cu ce nociv. Fratele nociv. Blăniță de raton. Da! Băi, eu vreau să iau ciuperca asta. Băi, hai că acum au făcut mișto, știi? Că trebuie să apeși pe E sau pe ce aveți voi asta. Opa. Asta a fost stream snipe, că s-a uitat direct acolo sus unde eram eu. Ia. Și acum arată că vrea să joace, domne. El vrea să iasă din meci ca să îmi mai dea stream snipe odată. Băi, șobolane. S-a uitat direct pe unde eram eu. Nu fac, frate, squad, că dacă fac squad rămânem în 20 de oameni pe live. Am mai pățit asta data trecut. Aveam 45 pe live, am băgat squad, aveam 25. Nu stă lumea la squad pentru că nu prinde și mai bine să uită la mine când joc solo. Galaxy! Nu mai pot să dau cancel! Unde e Galaxy? Hai că am reușit să bag Galaxy, cred. Hai că am reușit, ia uite-l. Dar nu am reușit să-i schimb și spatele. Ok. Același meci, gata, frate. Hai, Denis, să moară tanțetilii. Nu putem să dăm creativ pentru că am făcut meciuri de creativ, a mers totul bine, am dat 2 meciuri și al 3-lea meci a dat cineva start mai devreme. Zic, nu dați start, eu dau start, eu fac harta. Altcineva bagă încă o hartă, altcineva a dat start mai devreme, eu eram spectator. GG. Nu te înțelegi cu nebunii, frate. N-am chef să dă start, dați restart, ieșiți, dăm din nou că a dat cineva start mai devreme. Sunt turbați unii dintre
jucători și nu mă bat capul cu chestii de-astea. Mulțumesc, chema cartă Forțini. Da, e mișto skin-ul. Cristiane, salut frate, ce faci? Te duci la muncă acum? Da, Bogdan Bobo, așa este. Nu, eu am vrut să joc la creativ, dar nu înțeleg ei, băieți, unii dintre băieți. Dă start înainte să dau eu start. Stai, suntem, poate găsim mini aici. Mamă, mi-au ochii skin-ul ăsta. Să mor dacă nu mă deranjează. Eu nici Iconic. Iconic nu am, frate. Arată frumos, da, Galaxia. Băi, vreau și eu un shotgun înainte să mă întâlnesc cu cineva. E cineva aici. E cineva aici, dar n-a luptat aici. Cum vine asta? A, e Denis. Ce faci, Denis? Era Denis. Păi de ce nu te-ai dus pe partea alaltă? N-am zis că să mergi să-i bați pe șobolani? Să ne întâlnim la mijloc, la final? Trebuie să găsesc un shotgun. Lasă-l, frate, că nu mă deranjează că dă stream snipe, dar vorbisem să ne batem la final, nu la început. Să îi cobori în cealaltă parte și să încercăm să ne batem la final, ca să fie frumos. Să zicem, băi, am ajuns ultimii 3, noi 2 și batem și care bate. Ala e. Ultimii 3, ultimii 5. Să fim pe forță. Ok, Bogdan. Ăsta și un shotgun. Băi, câte mini-uri, frate. Cred că mai bine mai iau un mini. Sau nu? Ala e! Încercarea moarte n-are. Hai, frate, cu shotgunescu, unde e?
Mamă. Files! Mamă, deci a ieșit genială, baby Negres. Bă, bune. Oh! Ok. Băi, totuși nu-mi place shotgun-ul ăsta. Mamă, e cineva aici. O, nebunul ca asta. Să moară tanțeta. Ce-a făcut, frate? Fuck. Ești prea agitat. Iar ai făcut desert la miezul nopții? Skiller, ce faci, frate? Ia uite ce dans am colectat. Stai să schimb și back-ul. Să avem tot setul schimb. Unde e? Aici. Și gliderul. Da, gliderul lasă-l pe ăsta. Sau să-l schimb. Lasă-l pe. Nu mai aveam... nu mai aveam gloanțe. Am crezut că mai am. Băi, oricum e var zero shotgun-ul ăla. Oh, fuck. Dar și el avea tot shotgun-ul ăla, ați văzut? Același shotgun-ul avea și el. Dar m-am dus urât pe el. Trebuia să... Nici nu știu. Nici nu m-am gândit cum îl iau. M-a luat el direct. L-am tripat. Maven, ce faci, frate? Ce faci, șobolane? Hai că e bine pe lonely așa. Hai pe bătaie, băieții.
Salut, mai știi de pe live-ul ăla de acum un an? Iarna când începuse să ningă. Ted Games. Radu Gaming, mulțumim pentru abonare. Ted Games. Black Wolf și ție îți mulțumesc pentru abonare. Iată, mă, mare șobolan cu racheta albastră. A, mișto. Mai când ne-a dat boogie. Justin Forțini, bine ai venit în familia vikingilor. Justine. Ah, ce bine să nu mai fi răcit, să poți respira și chestii. Să moare tanțita dacă nu e bine. Așa e, skiller. E bine, bine, e foarte bine. Iată răspunsul când dai de greu. E bine, bine, e foarte bine. Zău, să pot respira și eu. Așa, băieții. Băi, nici nu mai joc cu shotgun-ul, mai bine joc cu areu, direct. Nicolas, mulțumesc pentru abonare, Nicolas. Acau. Areu. Băi, vreau un alt shotgun, nu șobolanul ăsta. Ok, bradere. Hai că cu am găsit de shotgun, dar vreau și un shotgun. Și armuri. Shotgun-ul ăla nou. A, nu e shotgun, am înțeles. Nu știu de ce am văzut shotgun. Iată un are albastru, avem acolo, să-l luăm mai târziu. Ce video bitrate? 9000.
9000. 9000. Dacă ai bandă cel puțin 12 mega upload, poți să pui 9000 și mai mult ca suficient. Poți să pui și mai mult, am stat și pe 25.000, dar nu-ți trebuie. Dacă stai pe mai mult se vede mai clar, dar nu e nevoie. 9000 e blan. Ștefan, de unde ești? Din Călăraș. Am stat în București, dar m-am mutat în Călăraș. Bogdan Bobo, da, se poate și mai clar de atât. Se poate cristal de clar. Am stat eu pe 50.000 bitrate, 25.000, se vede super cristal. De exemplu, acum se vede foarte clar, vedeți? Uite, dacă stau nemișcat. Dar dacă mă mișc, începe să pixeleze un pic de tot. Dacă stai pe bitrate mai mare, nu mai se pixelează deloc. Rămâne blană. De exemplu, la iarbă se observă ușor. Uite, vedeți, e iarbă, da? Uite. Dacă stau nemișcat, iarba se vede perfect, vedeți? Iarba, da? Uite, dacă mă mișc așa, începe să pixeleze imaginea. Observați? Cum sunt pe Instagram, Ștefan Remag. Legat. Vezi că e și în descriere. Uite, ți-a dat tema cartă. Mulțumesc, Emma. Dacă ai 23 upload, poți să pui 9000, pune 9000 bitrate, e blan. Câte rachete de astea poți să strângi? Poți să-i mai mult de 6? Oare? Nu, 6. Sunt oricum OP. Mulțumesc, Robert Max. Ce faci, frate? Casian Axinte. Joc la solo, Casian. Cum ți-a apărut piesa lui Norris? I-am lăsat comentariu. Băi, e ok piesa lui. Pentru început e ok. Ok. Adică e prima lui piesă. Ce să zic? E blană. Dacă mai scoate în continuare, prinde experiență, poate scoate și mai bine și mai bine. Bravo lui. Să scoată, dacă îi place să facă și el muzică, să scoată, frate, îmi place. Toată lumea care vrea muzică, scoate, frate. Și eu am scos piese. Care? Dacă mi-a plăcut și mie, trebuie să încerci. Nu știu dacă mi-a văzut comentariu, că am intrat. I-am lăsat comentariu, dar nu știu dacă l-a văzut. Bogdan Bobo, noapte bună, frate. Și Abi are piesele mișto, îmi place. Blană.
Abi se pricepe un pic mai bine. Am mai prins experiență. Băi, azi chiar a fost un live frumos. Mulțumesc băieții pentru susținere. Au fost mereu 40, 50 pe live. Blană, frate. Adică dintre live-urile din zilele anterioare, cel mai bun live ăsta a fost. Și i-am dat-o la șobolan. Alrighty! În fiecare seară la 9:30 live, aproximativ, Bogdan, Bobo. Da, la 9:30 cred că sunt live, mai mereu. Mai ales în weekend. În weekend poate fac și mai până mai târziu, să vedem. Dăm follow pe Instagram și anunț și pe Instagram cu story, anunț și pe Facebook. Dăm un follow pe Facebook, vezi că e în descriere. Și anunț pe Facebook de fiecare dată. Și pe pagina Ștefan Remac și pe Facebook-ul personal. Anunț. Dăm follow pe amândouă și fi pe fază. Alrighty. 39, Sinners. Hai că o dăm pe cotei meciul ăsta, să vedem ce este. Meciul ăsta este cotei style, hai să dăm. Cât mai cotei posibil. La safe, așa frumos. Să ajungem și noi la final, frumos. Eric's Vlog, salut! Trandafir Mădălin, sunt vărul lui Eric. Ah, am înțeles. Trip, mai ești în Green Gang? Da, mai sunt în Green Gang. Am revenit în Green Gang, dar am și vorbit de o piesă, să vedem când iese. Încă suntem în discuții. O să facem ceva blană. Ceva blană! Blană de blană! Dacă nu sar boxele la piesa următoare, să moară Tanțeta. Cea mai bună piesă Green Gang. Forță! Stați să vedeți. Ce face, frate? Nici asta nu a avut. Ce am stat? M-am stat la riscul ăla. L-am subestimat și mi-am luat damage inutil, dar am stat relaxat fiindcă aveam geagul.
Dar trebuia să-mi iau damage mai puțin. Am jucat cu ea. Ce mai are acolo? Mama are shotgun, frate. Trebuie să iau shotgun-ul ăla. Shotgun de shotgun, adică nu, te-o fă, man, direct. Hai, frate, că mai suntem puțini. Ia să vedem. Poate îi fac cu buggy la final. Să rămân 1v1 cu un șobolan și să dau buggy. Mamă, cât de șmecher ar fi. Ia uite, uite-i, uite-i. Hai să mergem mai aproape să dăm cu rachete. Hai repede. Să vezi ce facem pe șobolan. Haide. Ia uite, frate. 4th of July. Lot. N-am omorât pe nimeni, dar m-am distrat un pic. Oh. Lil Nip scoate mâine piesă nouă, pe bune? Wow! Trebuie să mă uit și eu. A pus vreun trailer pe canal, pe ceva? Unde a zis? Nu mă risc, frate, că așa m-am mai riscat eu un meci să mă duc, să mă bag ca șobolanul și mi-am luat. Mai bine mă duc în zonă. Hai să vedem acum. Mamă, ce i-am dat-o, l-am rupt. L-am rupt pe șobolanul. Ăla e în zonă? Haide, haide cu Inu, hai cu Inu!
Ai, frate, că eram pe el! Fucking shit! Fuck, man! Fuck! Oh. Fuck! Băi, e un streamer străin și joacă Fortnite și când pierde așa face fuck! Și sparge mouse-uri, tastaturi, dă cu ele de pereți. Odată a dat cu un mouse și pe urmă s-a dus de undeva și a luat o cutie cu un mouse nou. Cred că are stivă de mouse-uri. Băi, hai că a fost circ. Fă-ți mișto. Da, am făcut win-uri pe live. Și chiar și 2, 3 maxim. 3 win-uri maxim pe live. Alex Mădălin, da. Oh, Roddy Booty. Mouse-uri anti-stres. Da, frate, cred că-s de-alea ieftine. Că se dea cu ele de pământ. Fucking shit, shit! Shit, fucking shit! Shit, fucking fuck! Fuck! Fucking fuck, shit! Trebuia să stai cotei! Lasă, frate. Da, îți dai seama, sponsorizări. Mouse-ul anti-shock. Mamă, ce mișto, ia uite, direct pe Lonely. Băieții. Îl cheamă Mongral? Nu, e unul. Dacă te uiți la compilații de Rage, o să vezi care e, că e popular. E în toate compilațiile de Rage în Fortnite, este în toate compilațiile. E unul care nu joacă așa de bine, dar se enervează mereu, se ridică în picioare, urlă, dă cu mouse-ul și țipă exact așa. Fuck! Și face așa, e disperat. Faci lockerul tău. Vrei să vezi lockerul Blue Shark? Pisicuța, pisicuța. Hello. Delor. Da, cred că Delor este. Savage. Cred că Delor este. Da, după nume, el cred că e. Bă, e circul. Îmi place maxim. Să te tot uiți la rage-urile lui. Cred că Delor este, da. Bă, începuse ieri un vânt. Începuse ieri un vânt aici în Călăraș și am zis că vine tornado. What the fuck? Hai și noi acolo că-i bătaie. Hai și noi pe bătaie, băieții. S-a dus sus, am înțeles. Mai mulți.
Să moară tanțeta, nu mai am nimic. Mamă, nu l-am văzut pe casă, frate. De-aia m-am și dat de gol unde sunt. Da, frate, ce șmecher ești. Hai că am jucat-o pe asta. IQ 4000. Am jucat-o la IQ pe asta. M-am dat de gol unde sunt. Sharpily! Ia stai, frate. Hai să schimb și eu, joc și eu cu Rox, că îmi place. Hai să joc și eu cu Rox. Sau cu ce să joc, frate? Hai că cine vrea să vadă locker-ul, uite, frate. Legendarele. Cu ce legendare să joc? Astea sunt toate legendarele. Cu ce legendare să joc? Vi le mai arăt odată. Cu capul de pește? Cu capul la pește? Raven. Drift. Astronautul, care? Asta? Omega, hai să vedem cine, dacă se zice un skin de 2 ori, cu ăla joc. Ăla care au plantă, fii atent, fiecare a zis câte unul diferit. Vreau să văd același skin de 2 ori și jucăm cu ăla. Dacă se votează un skin de 2 ori, jucăm cu ăla. Omega de 2 ori. Omega. Omega? Adică asta? Omega. Cu ăsta, nu? Marvel skin. Hai să joc cu Omega, că au votat mai mulți Omega. Și ce back avea asta? Că nici nu mai știu ce back avea asta. Avea back ăsta? N-avea back. Hai că îl pun pe asta, că se potrivește. Ale. Shield-ul de la Red. E prea mare, parcă. Punem sabia ca samurai. Să cumpăr gauge? Care gauge? Ce? Cum arată? Cum arată gauge? Skin-ul Marvel, joc data viitoare. Blondă sau roșcat? Baby. Roșcată? Că tu ești roșcat acum. Cine? Blondă, uite, Alex vrea blond. Din ce sezon joc? Din sezonul 3? Din 3, da. Ce, iubișor? Da, din jumătatea sezonului 3. Că știe de mai bine. Ok. Băi, eu nu mă antrenez la Fortnite, de-aia joc mai slab.
Dar joc cât de câte ok. Dar nu mă antrenez, că n-am timp, frate. Eu am alte treburi. Am familie, am copii, alții dorm pe jocul ăsta toată ziua. Eu am și alte treabă. N-am timp să mă antrenez la Fortnite. Eu joc de plăcere Fortnite, de Caterinca. Alții se antrenează, eu n-am timp să mă antrenez. Sinner. Șobolane. Te-am văzut? Deci nu mă antrenez că nu am timp, am familie. Așa. Băi, e mișto să ai timp să joci așa. Mi-ar plăcea să fii miliardar, să mă joc non-stop. Ia! Credeam că nu mi-a mai dat. Ați văzut că al doilea nu a mai explodat? Dar totuși mi-a dat armura, da? Am crezut că s-a buguit și nu mi-a dat armura. Lol. Băi, niciodată să nu zici că nu-i bine să ai mulți bani, știi de ce? Pentru că dacă nu ai mulți bani, nu poți ajuta pe nimeni, să știi și tu. Dacă vrei să faci bine în lumea asta, trebuie să ai bani. Nu poți să ajuți pe nimeni dacă n-ai bani. Dar dacă ai bani și nu ajuți pe nimeni, atunci îi ai degeaba. E bine să ajuți oameni, frate. Ce faci, șobolane? Ce a făcut? A plecat. A plecat șobolan. Deci e bine să ai bani, că dacă n-ai bani nu poți să ajuți pe nimeni. Cum mai zic unii, ziceau pe timpuri, să nu-ți dorești bani, să... De ce, frate? Să fii lipit, să fii o lichea, o lepră, să nu poți să ajuți pe nimeni? Trebuie să-ți dorești bani, dar depinde și ce faci cu ei, înțelegi? Odată ce ai bani, să încerci să ajuți și oamenii, să nu fii șobolan, să-i ții numai pentru tine. Dar dacă ești lipit, sărac, nu poți să ajuți pe nimeni, deci trebuie să-ți dorești bani. Așa, frățichi. Băi, hai să vă povestesc de bani, da? Fiți atent. Aveam un vecin săracul, era mai amărât el așa. Și să îmbătase stătea singur, era tânăr, 20 ceva de ani, stătea singur într-o garsonieră. Să îmbătase într-o zi, frate. Băi, și a început să spargă tot în casă, ești nebun? A dat cu pumnii în oglindă, a spart pe acolo dulapurile. Zbăra, urla. Și era supărat pe viață că toată lumea e numai după bani. Și striga în gura mare, plângea, spărgea pe acolo și zicea: da, Doamne, că toată lumea e după bani, toți vor numai bani. Toți numai după bani, nu știu ce. Da, și eu, Doamne, și eu vreau bani. Se contrazicea singur. Așa zicea: toți numai după bani, da, și eu, Doamne, și eu vreau bani. Și plângea. Da? Tu nu faci bani din YouTube? Ce dracu bani, frate? Ia uite, am 48 de euro de 2 săptămâni donații. Ăia-s bani?
Dacă rupeam și eu donațiile, câte 100 pe zi, era ceva. Puteam să fac și eu mai multe giveaway-uri, chestii. Când ai prea mulți bani, zici, hai frate, să mai dau și înapoi la comunitate. Dacă nu ai deloc, what the fuck. Deci am golul ăla de 2 săptămâni, ești nebun? Nu se fac și din vizualizări nu fac bani, că nu am vizualizări. Nu fac clipuri. Și chiar dacă aș face clipuri și aș avea vizualizări, iei puțin în România din vizualizări. Hai să vă zic câți bani am pe YouTube. Deci am vreo 65 de euro făcuți din YouTube din vizualizări în 2 ani jumate. Dar am mai fost și la alți... Acum sunt parteneri cu YouTube, am mai fost și la... Nu mai știu cum le spunea, o platformă de asta de gaming care zice că ți ia canalul, că îți bagă reclame mai bune, nu știu ce. Și am făcut acolo vreo 40, cred, cam 150 de euro în 2 ani jumate din vizualizări. Și am 4 milioane de vizualizări. Ca să vedeți și voi cât se plătește vizualizarea. Da, uite, alții care fac clipuri cu milioane de vizualizări, poate chiar fac ceva. Ia uite-l și pe asta. Ciobolani. Direct! Nu dai! Ți-o iei! Voi câți mai sunteți aici? Mamă, mi-a dat one shot, frate. Marș, bă. Dar mi-a plăcut cum am bătut cu ei. Frumos a fost bătaia cu ei. Ok, bradere. Mi-a dat aveam puțină viață, mai aveam puțină. N-are mic, frate. A fost frumos. Mi-a plăcut cum am bătut cu ei, așa, agitație. 3 eram, 4 cu mine. Pe unul l-am bătut și am mai rămas încă 2. Hai să schimbă cu Marvel. Marvel, frate, nu o dai?
Da, Nexa 45, așa e. Trebuie să-mi arăt găoaza pe live. Și Măciuca să-mi arăt pe live, să fac așa. Șarpili! Haide! Cu donațiile alea. Să-mi arăt Șarpili pe live. Haide! Să fac omegle. Ce dracu să fac eu pe omegle? Da, dar ce să fac? Nici nu... Intru și vorbesc. Salut, ce faci? Mă cac. Tu ce faci? Mă cac și eu. Mă, care plăcută. Haide! N-ai văzut toți lăbarii pe omegle, frate? Băi, mai sunt fete de fac omegle și cum e Roxana CSGO. Toți lăbari, frate. Întâlnește de aia lăbari. Băi, ești nebun. Mai dă omul la bat după porno, dar nu așa pe omegle, frate. Direct. Nu e rușine că îl vede o țară întreagă pe live-uri. Că era unul care și-a arătat și fața, frate. L-a văzut tot o țară întreagă, ești nebun? Când îl vede pe stradă, ce... Bă, tu ești lăbarul ăla de la Roxana. Cum dracu, frate? Bari mi-arată doar Măciuca, fără să vadă fața. Ca să fiu treaba. Și arăta fața direct, el stătea cu maieu, cu... Te vede dracu lumea pe stradă, te ia mamaili, babili cu sacoșile, te ia la bătaie. Îți dă cu bastoane în cap. Lăbarul, pe el! Omorâți lăbarul! Băi, n-ai cum să dai, frate, sunt turbați unii. Omorâți lăbarul! Călcați lăbarul în picioare! Pe el! Uite-l, ia, ăla e, de pe live! Omorâți lăbarul! Dar e tare cum zice Roxana, știi cum zice? Îți arăți mortul aici pe omegle. Așa le zice la Măciucă, mortul aici. Vii și ți arăți mortul aici. Du-te de aici. Băi, este... Eu înțeleg de ce le place omegle. Adică e entertaining și întâlnești, dar n-aș putea eu ce să vorbesc, frate, eu cu ei. Dar este amuzant așa să te uiți. Mai găsești proști, mai râzi de unul altul, mai te înjuri cu unul. E circ, adică e caterincă. Eu înțeleg de ce merge. E amuzant. Dar eu cred că e amuzat până la un nivel. Adică am mai stat și eu pe live-uri cu omegle, dar parcă mă plictisesc după o jumătate de oră maxim, nu mai pot să stau. Asta e problema. E mișto, dar plictisitor parcă. De la un anumit punct. Da, și strike, poți primi strike. Îți riști canalul, pentru ce? Pentru ce, frate? Ce, baby? Da, e riscant. Ăla nu m-a văzut. După el...
Hai, frate, am căzut de acolo, lasă-o, drept. Mihai, ce faci, frate? Salut, frate! Acum am văzut numele. Pican a scos-o 3 secunde și deja unul cu măciuca afară. Sau fratele Crețu. Eram pe live la el și i-am zis eu: frate, s-a văzut, șterge live-ul repede. Că el nu știa dacă s-a văzut. Întreba chat-ul. Vorbea cu două fete, da? Și fetele inteligente, foarte inteligente, știa că e un pe live, nu le-a dus cap. Că nu au vrut să facă rău, gen. Și că hai să-ți arătăm un filmuleț mișto pe telefon. Ia! Și arăta pe unul cum o lua pe una pe la spate. Zic, băi, și repede. Se văzuse fundul ăla, toate alea. Și a șters live. Deci, imediat îți întoarce telefonul cu pornache, gata. Strike. Cristi Harcai, 2006. Salut, frate. The fuck gonna do, man? The fuck? Mihai, lasă zăpatul! Lasă zăpatul! Băi, ați văzut și Colo, că Colo, fratele Colo mai n-are niciun stres. Dar nici lui nu i-a plăcut Omegle, frate. Ca să vedeți și voi. Adică trebuie să fii făcut să... Trebuie să ai și o chestie, uite cum... Să ai ce face pe Omegle. Eu n-am ce face. Ce să fac? Pican cântă, bravo lui. Roxana face caterincă de nebunie aia. Eu ce să intru? Ce faci, frate? Să intru, să mă înjur cu ei, ce să fac? Să mă strâng de gât cu ei. Să mor cu ei de gât. Să mor cu ei de gât. Ce să fac cu ei? Tu poți să-i înjuri. Ce să le zic? Băi, pielea pulii, vezi cade dracu soba aia pe tine, nebunule. Să mă iau de ei așa. What the fuck? N-ai cum. Hyper Team. Ah, hello. Scuze pentru limbajul de mai devreme. Ce faci? Sebastiane stream snipe? Ha ha ha, șobolane! Zi salut pe live, Sebastiane, că nu mă supăr. Stai că nu folosim asta. Care e Sebastian? Care ești de pe stream snipe? Zi salut, Sebastian, zi salut, că nu mă supăr. Iată că avem drone ca la balon aici. Heavy. Genial. Dumitriu Ionuț, tu ești... Salut, frate. Era să mi-o dai pe acolo, ai văzut? Băi, dar trebuie să fie mai multe drone pe aici. Și nu am... N-am armuri.
O shotgunescu, ok. Vechiul pump. Patru meciuri a murit aproape fără armă. Păi unde ai coborât? Ai coborât într-o zonă... Să iei doar primele chesturi? Am înțeles, ai avut challenge tu. Aha. Ce e ăla, frate? L-am luat direct. Că îmi place tactica lui. Băi, dar cu armurile stau foarte prost, frate. Noroc că sunt aici ciuperci mai multe. Ce faci, cocoșele? Forță, cocoșele! Stai așa. Nu știu ce încerca asta să fac. Să-mi dea cu sniperul, what the fuck. Vine zona! Ai! Let's go! Hai că avem bowler acolo. Alrighty! Sergentul, ce zici, frate? Se merită să-mi iau PC pentru Fortnite. Ia-ți, frate, dacă îți place Fortnite. Bă, eu mă distrez la Fortnite. Adică mi-mi place. Uite, mi-mi place foarte mult și World of Warcraft, dar îmi place și mult și... Mă distrez și la Fortnite, dar uite, tot intru cu Fortnite, că îmi place și Fortnite. Cred că Fortnite îți place din ce în ce mai mult cu cât începi să joci mai bine. Când joci din ce în ce mai bine, începe să-ți placă Fortnite mai mult. Și e normal.
Că vrei și tu să bați pe cineva, nu să intri să... Am înțeles. Da, frate, ia-ți dacă e PC. E cald, frate, deschide geamul! Fucking fuck shit! Să mă arunc, să... Noapte bună, Skiller! Mulțumesc că ai stat până la ora ta. Respect, frate! Forținii! Nu, dai cu Skiller, că ți-o iei direct. Cap în gură ții. Hai, ce trebuie să fac? Am înțeles. L-am luat. Alrighty. Alrighty, duty. Papailis. Dacă nu ai dat-o pe Papailis. Palmă cu piciorul. Bă, Ștefan, știi ce înseamnă top 10? Lasă, frate, că am 2 kill-uri. Adică n-am stat degeaba. Mihnea Gabriel, salut, frate! Alex VVE, salut! Forță cu live, Tiberiu Grosu. De la Best Norris. Răzvan Cristian, ce faci, frate? Mamă, ce eu dădeam lui șobolanul ăla. Stătea el la... Uite, mai e unul aici. Am înțeles. Ce faci, cocoșan?
Mamă, ce i-am dat-o la șobolan. Dai jos și bea, hai. Vrei să-mi spargi bowlul, a? Sau iei șobolane? Aha. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Oh! All the fun we go, laughing all the way. Ha ha ha! Make it spirit bright. Let's have some fun tonight. La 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 la. Oi! Haide, frate! Mamă, ce eu dădeam la șobolan! Băi, de unde mi-a dat-o? Că mi-am pus pereți. Fuck. Mamă, ce mi-a dat-o, era ascuns șobolanul. Bravo. GG, bravo! Bravo. Avea și el heavy, am înțeles. Frumos. Și a luat-o șobolanul. Mamă, 3 viață mai are nebunul ăsta. Ia. A, săracul, ia-ți. Așa. LOL! Băi, ce se întâmplă? Ce repede se termină meciul ăsta. Hai să vedem cine câștigă totuși. N-are, mi frate. Băi, mie îmi place, e Caterinca. Fiecare meci e diferit, e circ. Ăsta nu știe unde sunt inamici. Dar nu are viață nici ăsta. Fii atent, toți am fost cu low HP. În afară de mine, eu aveam full, dar mi-am luat. Dar ultimii doi care au murit, low HP și ăsta low HP, al 3. Ok, dacă ești în aer, ești mort. Opa, foarte frumos. Bravo, frate. Mamă, ce frumos a aterizat, bravo. Și mai sunt 2.
foarte mișto a aterizat ăsta. La fix. Dar n-are glider. Dacă cade de aici, ăla e. Ăla e jos și ăsta e sub el. Dacă câștigă ăsta cu HP, ăsta e boss. Bravo. Dar are armură 100, e bine. Ia să dăm. Ce mișto. E lângă tine! Mamă. Ce reacție mișto a avut. Și mișto construiește, bravo, frate. Adrian Badea, mulțumim pentru abonare, forțini, frate. N-are glonț în pistol, ești nebun? N-are glonț în pistol. Ca să poată să sară, nu poate să sară. E terminat, sărac. Mamă, e terminat. Ba da, uite că a avut. Băi, ce frumos a jucat. Bravo, frate. Nota 10 plus, bravo. Frumos. Ala ei. Frumos a dat-o, să mor dacă nu. Să moare dacă nu. Să moare dacă nu. Oh, ia, am deblocat. Am înțeles. Am înțeles. Ala-i, frate! Haideți la Marian Florin pe live. Este live Marian Florin, fratele meu. Haideți la el pe live, că eu nu mai stau. O să merg și eu cu voi la el pe live. Are 44 de oameni pe live. Haideți să vedem dacă putem să-i facem 75 de oameni pe live. Toată lumea pe link-ul ăsta la fratele meu Marian Florin e live, joacă Fortnite. Let's go, forță, frate! Mulțumesc tuturor pentru susținere. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca vikingi și hashtag viking squad. Băgați codul King Viking TV. Să facem noi 100 de suporteri ca să iau cod pentru custom, să jucăm custom. Și haideți pe link acolo la fratelul. Noapte bună, Ema Carată, Anexa și toți din chat, Tudor, salut, Vânătorul, Ștefan BNS, Luca Pop, Robi, toți, Codruz, Năstas. Haideți pe link-ul ăsta la fratelul. Este live acum, hai să-i facem cât mai mulți. Cât mai mulți. V-am pupat. Peace out, let's go, baby. Să moare tanțita, cap în gură.